Fericirea. Ce este fericirea cu adevărat? Fericirea cred că este singurul sentiment care nu poate să fie descris prin cuvinte. Fericirea pur și simplu se simte, se trăiește. Și acum stau și mă gândesc la oamenii din jurul meu și pe toți îi aud. Caut fericirea, tânjesc după fericire, vreau fericire. Și de fapt, cred că ei realizează cea mai mare greșeală, și anume că ei caută fericirea și de fapt nu conștientizează faptul că fericirea trăiește în ei. Fericirea se află în noi. Noi suntem creatorii ei și noi suntem cei care ar trebui să ne dăm seama de lucrul acesta și să apăsăm pe declanșator și să o lăsăm să iasă la suprafață. Un citat spunea că fericirea îi așteaptă pe cei ce plâng, pe cei ce caută, pe cei ce încearcă, pe cei ce suferă, pentru că doar acele persoane pot să aprecieze acele întâmplări care au lăsat un semn în viața lor. Și da, așa este. Un om fericit este acel om care se bucură de fiecare clipă care este dată. Nu știu, pentru mine fericirea cel puțin înseamnă simpla privire a cuiva, un simplu zâmbet, faptul că citesc o carte bună și mă face fericită. Faptul că, nu știu, fac o fotografie și sunt mulțumită de ea, mi dă acea stare bine. Nu știu, pur și simplu, fericită sunt pentru că mă plimb, fericită sunt pentru că pot să văd, pentru că mă gândesc că sunt persoane care nu au acest dar de a vedea și prețuiesc altfel viața și altfel clipele. De aceea, nu știu, în ziua de azi, toată lumea este preocupată de un trai cât mai bun și uită de fapt de existența lor. Ei trăiesc, dar au uitat să mai simtă, au uitat să mai trăiască fericirea. Și de aceea ei o caută, neștiind că ea se află în ei. Și, nu știu, acum să ne întrebăm câți dintre ei sunt cu adevărat fericiți. Și dacă sunt fericiți, este o fericire fictivă, pentru că este dobândită cu ajutorul banului. Ei caută realizări. Realizări au. Dacă muncesc, realizări au. Dar este acea fericire fictivă. Este acea fericire de moment, care cu siguranță va trece. Este efemeră, nu? Și atunci, nu știu, mă gândesc, de ce nu conștientizăm noi, oamenii, simpli, prin simpla conștientizare că fericirea există în noi, putem să schimbăm foarte multe lucruri. De aceea eu încerc în fiecare zi să conving lumea oarecum din jurul meu, să-i fac să privească viața altfel, să-i fac să privească viața prin ochii fericirii. Și aș citi acum un citat drag mie, ca să spun așa, care spune așa: visează ceea ce dorești să visezi, pleacă acolo unde vrei să ajungi, fii acolo unde vrei să fii, pentru că ai o singură viață și o singură oportunitate pentru a face toate lucrurile pe care vrei să le faci. Și de fapt, asta înseamnă fericire. Să simți, să trăiești și să faci toate lucrurile care vrei.